Așezăm fiecare loc câte un loc. Dă-ne prima. Uite-te pe lângă! Paul, pe acolo, la tine! Hai la loc, Andrei! Paul! Este Paul! Hai, întoarce-te! Răbdare, Bogdane! Bogdan! Da! Hai, tati! Bravo, Bogdi! Bravo, Bogdi! Sofrane, răbdare! Bogdane, du-te la primire! Tu intri, Cornel! Du-te, Bogdi! Nu mai! Scapă! Cornele! Bravo, bravo, Cornel! Haideți, fetelor! Hai, Sofrane! Hei, față! Cornele, urcă! Bravo! Bravo! Gata, nu-i nimic! Aline, nu-i nimic! Rămâi acolo, Alin! Rămâi acolo, așa, Sofran! Noi dăm aici! Prea departe ești! Nu te întoarce, nu te întoarce! Băi, Piti! Bravo, Piti! Bravo, Soni! Bă, Cornele, bă, schimbă! Haide! Așa rămâi, Sofrane! Rămâi pe loc. Hai! Atât, Bogdi, lasă, lasă-l! Să plecăm! Dă-l! Bravo, Alinu! Alin, schimbă aici! Hai aici, hai aici! Hai ca să nu Bogdi! Eu, lasă-l! Hai! Nu afară, nu afară! Alinu, mai atent un pic. Nu, ce că nu făcut nimic. Știu, nu, na. Singur! Dă-i-o! Stii coace! Bravo, Aline! Nu decisiv, Bogdane! Bine! Aia, nu-i nimic, bravo, nu-i nimic! Așa, bravo, Cornel! Auzi, dacă vii și nouă că începe să Hai că n-are cui! Întoarce-te! Întoarce-te! Era Cornel! Singur! Bun venit, Bogdane! Mai repede! Aline, intră la bara a doua, Aline! Du-te, Bogdane! Du-te tu și vine ăsta! Hai, Cornel! Hai, Cornel! Aline, am zis să avem răbdare! Răbdare! Rămâi acum stânga! Așa! Haide la minge! Ne așezăm, Aline, stânga! Dreapta, Piti! Atât, Piti! Întoarce-te! Hai înapoi!
Sofrane, preia-o tu. Hai, nene. Două minge. Așa, Piti, rămâi acolo. Bravo, Cornele. Bravo, Cornel, coboară la loc. Pitic încet. Bravo, Bogdi! Oh, pe exteriorul s-a dus. Mișcă, Sofrane! Cum să nu dăm noi? Se mai lupta Sebi, era mie și Atent! Gata, gata, Bogdane, lasă. Fă schimb, Pitic, rămâne Bogdan. Ăla cu mingea, Pitic. Mai sus, Pitic. Atent că amândoi ați pierdut, bă! Hai, șopârle! Încet, că dacă creșește. Bravo, bă! Bravo! Bravo, bravo! Vezi că amândoi ați scăpat. Nu intră Bogdane acum. Pitic! Du-te, Sofrane, du-te! Du-te, mă, Cornele, mă! Oprește-o și la poartă. Hai, Bali! Du-te! Repede! Pe spate, Cornel! Bine, Aline, bine cu bine. Bali! Partea asta la altă! Tu vii, Cornele! Du-te pe așa! Ești mai repede! Da! Ești mai repede! Bă, ne ținem și noi oamenii ăia un pic. Piti, pe cine țineai iară? Pe cine țineai? Vinga! Sigur! Preluare bună! Dincolo! Cu Bogdane mai atent! Hai! Bravo, Gosu, joacă! Joacă! Vezi că vine Gosu. Alex în mijloc, Gosu în lateral. Hai, Bali, nu așa! Haide, Bali, haide! E pe capă! E pe capă! Faci rupe! Vezi pe lung! Hei! Torce-te! Bravo, bă! Hai, Aline, că o iei! Bravo! Bravo, Șoni! Bravo, Șoni, că iau, mă! Mișcă, dă-o la... Sus, Alinu! Ochii la mine! Digo! Avantaj! Poi și facem faul. Schimbă Bali! Alex, ia și liber! Alex! Aici a plăcut. Da, aici. Pleacă pe zona aia! Tu, Șoni! Vino unul aici, așa, bă, Sofrane! Joacă-l când vine, cred că. Rămâneți după oameni! Haide, Alin! Pleacă, dă-i pe Alin! Da, Seba! Mai atent, Șoni! Uite aproape de Alin! Uite în ce? Singur, Alin! Vine cu talpa, pați! Alin! Vine cu talpa, îmi bate frică! Amândoi ați ridicat și cum. Nu-i bine dacă stai acolo, Bogdi. Ia-o de la capăt! Lasă-o, Copil! lasă-o! Lasă-o! Hai, bă! Serve! Da, Seba!
Bravo, bă, Șoni! Retrage-te, retrage-te! Bravo, bă, bravo! Zău, pitic! Să frați treacă! Bine, om, bine, om! Pleacă peste el! Pleacă peste el! Bravo, bravo! Bravo, Vali! Hai! E faul, bă! Hai în spate! Hai! Bine, bine! Fără foc! Trebuie să o lași. Cal, băieții! Haide, ieși, ieși, Ner Sofrane, ieși! Așa! Nu ieși, nu ieși, nu ieși! No! Hei, galben! Seba! Din spate! Dă cal! Băi, Alex! Gata, mă! Alex, du-te la bară! Bravo, bravo! Eu atât acolo stau, acolo, că ai timp! Alex, până vină tu aici, pe ăsta! Sau Seba! Hai, omul, centru! Sapă, sapă, așezare cu Seba, Seba, bun! Unde roșu? Și-au dat intenționat, nu fără minge. Era de spate. Da, bă, da! Așteaptă! Alina, omul în spate! Fiecare omul acolo! Mergeți acolo, Bogdane! Nu-i cu ăsta care bate! Hai, Joacă! Hai, publică! Bravo, bravo, bravo! puteai ce om! Bogdi, amândoi erați uși mici. Bogdi, mă asculți un pic. Dai acolo jos, merge pe... Ăsta merge pe... Spatele tău alinge. Ce să cauți tu acolo? Am doi oameni, bre! Ăsta nu-i galben! Acolo ai dat și el de la fel! Aici a fost intensitate mai mare decât dincolo, vei! Nu cred că nu dai galben. Dar nouă ne dai! Așa se ceacă. Nici acum nu-i dai galben! Bogdi, răbdare! Aline! Aline! Ali! De al doilea, tot la ăla. Face al doilea front, tot ăla. Du-te de aici! Trebuie să-i dea galben. Aici! Nu ăla lui Trage om, cătă, nu sta acolo! Întoarce 3 din alea. 3. Pune 4! Aici cu Bogdan. Bogdan și de la poartă. Bine, dă și mie în corner, gata, Alinu! Alinu, informează-te ce picior are! Stăm așa. Mijloc, Ali, mijloc, Ali!
Du-te sus, Popică. Urcă, Cătă! Dă-i-o din prima. Mai repede. Reluare în față, ia un centru, ia un centru. Uite-te pe Gogi. Hai la primire! Totul acum, cere totul, dă-i înapoi. Bine! Hai! Pică, mai sus cu ușor. A fost bună cu Alin, dar mergea pe jos. Fără faul. Bravo, Seba, Alex! Dar incomodează-l un pic Alin. Fără faul. Da, bă, Seba, da! Bravo, Șoni! Bravo! Bă, nu mai ieși 10 minute. Rămânem, bine! Bine! Hai, pune-o jos și bate! Bravo! Hai, atent la joc! Centru și Vali. Mulți mai sus, Vali, așa. Încearcă pasa la picior. Mai bine două afară. Pitic! Mai un minut. Cât mai e? Au, Cipi! 4 minute zis. Bine! Bine. Lasă-l să bată! Urcă! Hai, Cătă! Cal, mai bine! Vezi că se băgă și Uite, hei! Pitic! Sincer, îți dă? Păi da, bravo! Păi până cât să-i permiți? Păi da, cum dai cu piciorul în șuier? Păi da, cu piciorul în șuier. Cornele, vino aici! Cătă! Vezi că trebuie să construim, Cătă! Vino, Cătă! Sofrane! Hai! Popică! Lasă-l! Hai, copilul dreapta, lasă vorba! Domn arbitru, ceasul, te rog, că au trecut 2 minute. Uite el, cal. Acum ei te treci eu am înțeles, dar cal. Păi nu, dar uite, n-a dat drumul ăsta. La sfârșit. De cine-i? Vali! Coboară pula mea că te bat! De la poartă! Bine! Ieși! Jeremigea, uite acolo! Uite Cornel, nu mai dă, uite pe Cornel, dă-i-o! Ești ușor! Hei! Bă, dar Hensu, nu-l vezi pe la un metru, Hensu! Hei! Pula mea! Iuba! Bravo! Bravo, bă, fost penalti! Bravo, Cornelu! Bravo, Cornelu! Ce faul la portar! Lasă-mă vorbiți voi, ce aveți voi? Ce aveți voi? Lasă-i face pe ei! Aline, pleacă de acolo, Aline! Aline, pleacă de acolo!
Domnul arbitru, vezi că-s vreo 6 delegați în teren, scoate-i afară, fratele meu. Mă lasă-mă, de ce mă cere? De ce mă nebunule? Vezi că eu l-am luat așa. Da, am văzut ce eu l-am luat. A fost hands clar acolo. Știu, dacă nu l-ați dat acum. S-a dat 7 metri. Dacă îți dădea gol era gata. Mai ajungeai aici, mai ajungeai o pulă. Sunteți normal. Dacă îți dădea gol în faza aia. Vin după, numai. Lasă pe Bogdan să dea măcar de timp acum. Cine dă? Da. E 7 metri. L-a luat cu totul. Dar cum n-ai băut o clară? La Cornel era mingea. Oricum e film. Cine bate? Alin! Aline! Lasă-i în pace. Lasă-l în pace, Aline! Aline, lasă-l în pace! Alino! Pleacă de acolo, mă! Aline! Bravo, Cornel! Bravo, Mel! Aline! Calm, băieții, calm, hai să ne facem jocul, calm, calm! Lasă-l în pace! Calm, calm, băieții! Vrei să intri în jocul? Lasă-l în pace. Mai au unul roșu. 3 din afară! Bă, dar am stat 5 minute aici.